Aici este la Troianu. La Troianul, aproape pe lungă. Lunga e în vale, de fapt. Încercăm, dar nu prea merg sănile toate, că nu este făcută pârtie. Sania asta roșie ar merge oarecum, dar cea de fier merge mai bine. Cea cu alb și cu galben, nu știu de ce nu merge. Merge foarte încetul, e de fapt pentru copii, concepută. Și după ce s-a făcut pârtia, într-adevăr merge mai bine. Aici este o vale întreagă, venind de la deal, se face noapte. Este un sat care este împărțit și dincolo de ape. Are mai multe sate, de fapt e o comună întreagă. Și acum încercăm să vedem cum facem dacă merge Sania.